Oprește-te, nu mai derula. Dumnezeu m-a trimis aici cu un avertisment roșu pentru cel ales care simte că aerul din jurul său a devenit greu. Nu este o întâmplare că acest videoclip a apărut pe ecranul tău exact acum, în timp ce cauți un răspuns pe care nu îl poți numi. Există o întâlnire marcată care sosește fără preaviz, iar inima ta a simțit deja vibrația acestui moed înainte ca mintea ta să înțeleagă. Te-ai trezit în ultimele nopți la ora 3 dimineața, fără niciun motiv fizic, doar cu lumina rece a ecranului telefonului care s-a aprins singură în întuneric, fără nicio notificare. Nu este o simplă insomnie. Este epuizarea de a fi într-o stare de alertă permanentă pentru o schimbare pe care o simți aproape, dar pentru care nu ai încă un cod de acces. Simți că ești pe punctul de a trece un prag, dar picioarele tale sunt grele, ca și cum ai purta în spate un munte de așteptări care nu ți aparțin, încercând să fii scut pentru alții în timp ce tu ești descoperit. Ai auzit zgomotul unor pași pe hol când casa era goală, sau poate a fost doar ecoul deciziilor pe care le-ai amânat din nou, pentru că înțelepciunea care ar fi trebuit să apară în momentul critic a fost înlocuită de o ceață mentală densă. Încerci să guvernezi haosul din jurul tău, dar gustul de cafea rece în timp ce privești pe fereastră, așteptând ceva ce nu poți numi, a devenit singura ta formă de rugăciune. Este o stare de veche care te consumă, o vigilență care te lasă fără putere, exact atunci când viața îți cere să fii cel mai prezent. Dar cel mai greu semn este cel care s-a așezat peste casa ta. Ajungi în fața propriei uși și mânerul pare mai greu ca niciodată. Intri și simți cum tăcerea se așează peste masa de seară ca un zid invizibil. Copilul tău te privește acum prin crăpătura ușii, așteptând un cuvânt de binecuvântare sau o privire de siguranță pe care tu nu mai ai forța să o oferi. Simți o iritare bruscă la o întrebare banală, nu pentru că ești un om rău, ci pentru că ești gol pe interior. Mesagerii schimbării sosesc fără preaviz, dar tu simți că nu ai nimic de pus pe masă, pentru cei pe care îi iubești cel mai mult. În următoarele minute, eu îți voi arăta 3 lucruri. Primul, îți voi descrie unde ai fost cu adevărat în ultimele luni, într-un mod care va face ca tăcerea și oboseala ta să aibă în sfârșit sens. Al doilea, îți voi preda 3 cuvinte în ebraică pe care nimeni nu ți le-a explicat. Și când îl vei auzi pe al treilea, vei înțelege exact de ce ai ajuns aici astăzi. Al treilea, voi rosti peste tine 3 nume de identitate. 3 nume care te vor însoți și te vor proteja în tot ceea ce vei face de acum înainte. Dacă pleci înainte de final, pleci fără sigiliul de care ai nevoie pentru a supraviețui acestei întâlniri. Și există un al 4-lea lucru pe care îl voi pune în mâinile tale înainte ca acest mesaj să se închidă. Ceva ce Solomon a lăsat înregistrat pentru copilul lui Dumnezeu, care trebuie să traverseze ziua de mâine la ora 3 după amiaza și care încape în prima ta oră de trezire. Nu este o carte de studiat. Este un instrument pentru a susține greutatea acestei epuizări care vine din alerta permanentă și care îți apasă pieptul chiar acum, împiedicându-te să respiri liber. Voi reveni la asta. Deocamdată, rămâi. Așa cum o sămânță stă în întunericul rece al pământului în timpul iernii, simțind presiunea imensă a solului deasupra ei înainte de a sparge scoarța, și tu ești acum într-o fază de rădăcină. Această presiune pe care o simți în viața ta nu este acolo pentru a te strivi, ci pentru a te forța să te ancorezi mai adânc în ceea ce ești cu adevărat, înainte ca marea trezire să te împingă spre lumină. Dar înainte de a-ți preda această vorbă, trebuie să înțelegi ceva despre natura sacră a pragului pe care stai în acest moment. Dacă ești aici și simți că Dumnezeu a pregătit acest moment special pentru tine, scrie prezent mai jos. Nu o face pentru a ajuta acest canal, ci pentru ca cerul să înregistreze că ai auzit chemarea și că ești gata să primești cu inima deschisă tot ce a fost rezervat pentru tine în această oră de hotar. Și despre exact acest lucru, despre ecranul telefonului aprins în întuneric, despre pașii care se aud pe hol când ești singur și despre gustul de cafea rece în timp ce aștepți un răspuns care nu mai vine. Există ceva ce Solomon a lăsat înregistrat, o cheie de 2 minute care încape în ziua ta obișnuită și pe care ți-o voi arăta mai târziu. Păstrează asta în adâncul minții
Și dacă trebuie să pleci înainte de sfârșitul acestui video, află că acest instrument te așteaptă deja în primul comentariu fixat, chiar aici jos. Dar te rog să rămâi până la sfârșit, pentru că fără contextul spiritual care urmează, această cheie nu va avea aceeași forță de transformare în mâna ta. Înainte de a-ți preda cuvântul care va schimba cursul acestei luni pentru tine, trebuie să facem un pas în spate. Trebuie să recunoști 5 semne, 5 realități care s-au strecurat în viața ta în ultimele săptămâni și pe care le-ai tratat ca pe niște simple coincidențe sau, mai rău, ca pe semne ale unui colaps iminent. Dacă eu am dreptate cu privire la cel puțin 3 dintre aceste semne, atunci tu și cu mine vom ști cu certitudine absolută de ce degetul tău s-a oprit exact pe acest videoclip. Acestea nu sunt predicții despre viitorul tău, sunt recunoaștere ale prezentului tău pe care sufletul tău le-a strigat în tăcere. Primul semn este ceea ce eu numesc starea de veche încordată. Te trezești mai obosit decât te-ai culcat, dar cu mintea rulând scenarii de parcă s-ar pregăti de un asalt care urmează să vină dintr-o direcție pe care nu o poți identifica. Este o adrenalină amară care îți inundă corpul la prima oră a dimineții, o senzație de așteptare în alertă, care te face să tresari la orice notificare a telefonului. Ceea ce tu numești anxietate este de fapt rădăcina ta care simte că solul de deasupra este pe cale să se crape. Simți presiunea iernii care se termină, dar corpul tău interpretează această pregătire ca pe un pericol. Dacă ignori această alertă, vei intra în cea mai mare oportunitate a vieții tale, cu scutul ridicat împotriva celui care vine să te binecuvânteze. Al doilea semn este respingerea vechiului, o formă de secetă spirituală care te sperie. Lucruri care funcționau perfect acum o lună, rutinele tale de dimineață, rugăciunile care îți aduceau pace, chiar și muzica pe care o ascultai, acum par moarte, plate, lipsite de orice ecou. Ai senzația că Dumnezeu a tăcut sau că ai pierdut cheia de acces către intimitatea cu El. În realitate nu este o tăcere, ci o schimbare de frecvență. Codul de acces s-a schimbat pentru că ești promovat la un alt nivel de guvernare, iar vechile instrumente nu mai pot susține greutatea noului moed care vine peste tine. Dacă încerci să forțezi vechile uși cu vechile chei, vei rămâne blocat în holul unei epoci care s-a închis deja pentru tine. Al treilea semn este cel mai dureros și se manifestă în inima casei tale seara, înainte de culcare. Este semnul de familie care îți arată cât de gol ai ajuns să fii în încercarea de a-i proteja pe toți ceilalți. Ajungi acasă, ușa pare mai grea ca niciodată, iar tăcerea de la masă te apasă ca un reproș. Copilul tău te privește acum prin crăpătura ușii camerei sale, așteptând un cuvânt pe care nu-l ai, o privire de siguranță pe care nu mai ai forța să o afișezi. Simți acea vinovăție tăcută și acea iritare bruscă, pentru că ești epuizat de a fi o sentinelă fără schimb. Ei sosesc, mesagerii schimbării bat la poartă, dar tu intri ca un străin în propria casă, pierzând autoritatea de a binecuvânta, pentru că ești prea ocupat să supraviețuiești. Și despre acea privire a copilului tău prin crăpătura ușii pe care ai recunoscut-o acum. Am lăsat deja instrumentul care te așteaptă în primul comentariu fixat. Dacă trebuie să pleci înainte de sfârșit, este acolo. Dar rămâi, pentru că numele ebraic al ceea ce ți se întâmplă încă nu a fost rostit. Al patrulea semn este sincronicitatea alertă, acea comunicare fragmentată pe care cerul o încearcă cu tine. Vezi aceleași numere repetându-se, primești același mesaj din 3 surse complet diferite în aceeași zi sau te trezești exact la ora 3 dimineața cu un gând care nu este al tău. Este Dumnezeu care încearcă să-ți dea coordonatele întâlnirii marcate, dar pentru că ești într-o stare de alertă permanentă, vezi semnele, dar nu le poți descifra. Simți că ești urmărit de o prezență divină care vrea să-ți spună ceva urgent, dar zgomotul epuizării tale acoperă șoapta. Dacă nu înveți să liniștești acest zgomot, vei trece pe lângă mesagerul tău fără să realizezi că el purta biletul de ieșire din acest ciclu de oboseală. Al 5-lea semn și cel mai profund este povara pragului. Ai început să simți o teamă inexplicabilă față de deciziile simple.
Ceea ce înainte era o alegere banală, acum pare o mișcare care ar putea declanșa ceva ireversibil. Simți că orice pas greșit te-ar putea scoate de pe traiectoria pe care abia o zărești. Este recunoașterea în adâncul tău că ai fost chemat pentru ceva mult mai mare decât ai administrat până acum și că vechea ta versiune nu este suficient de puternică pentru a purta greutatea noii coroane. Această ezitare nu este lașitate, este sufletul tău care realizează că ești la granița dintre două lumi și că ai nevoie de o acoperire pe care încă nu o porți. Aceste 5 semne pe care tocmai le-ai recunoscut nu sunt simptomele unui colaps nervos sau ale unui eșec spiritual. Ele sunt semnele clare ale unui deșteptător divin care sună în viața ta. Nu ești pe punctul de a te prăbuși, ești pe punctul de a te trezi într-o dimensiune a autorității pe care nici măcar nu ai îndrăznit să o visezi. Dar pentru a trece de la alertă la guvernare, ai nevoie de ceva mai mult decât o simplă înțelegere a semnelor. Înainte de a-ți arăta instrumentul pe care Solomon l-a lăsat înregistrat pentru copilul lui Dumnezeu, care trebuie să traverseze ziua obișnuită, trebuie să-ți dau numele ebraic a ceea ce porți în acest moment, pentru că instrumentul are sens doar după ce afli numele a ceea ce te apasă. Și există un cuvânt în ebraica originală care definește exact starea în care trăiești, un cuvânt care recontextualizează tot ce ți-am descris în ultimele minute și care transformă frica ta în strategie. Există un cuvânt în ebraica originală care schimbă tot ce credeai că știi despre această oboseală și despre această întâlnire fără preaviz care bate la ușa ta. Și ceea ce vine acum îți va explica exact de ce totul s-a întâmplat în această ordine precisă în viața ta. Și a rămâne în această stare de alertă, așteptând o întâlnire fără a avea codul de acces, nu este ceea ce Solomon a pregătit pentru tine. El a pregătit altceva, iar acel ceva este ceea ce îți voi pune în mâini chiar acum. Nu este o teorie, este un instrument. Codexul înțelepciunii lui Solomon este instrumentul pe care Solomon l-a lăsat pentru Fiul lui Dumnezeu, care trebuie să traverseze ziua obișnuită fără a pierde ceea ce a primit în intimitate. Când te trezești înainte de deșteptător cu pieptul strâns, simțind că ești într-o veche care nu se mai termină, ai nevoie ca epuizarea de a fi într-o stare de alertă permanentă pentru o schimbare pe care o simți aproape, dar pentru care nu ai încă un cod de acces, să fie înlocuită de o autoritate care te acoperă. Când ajungi în fața ușii casei tale și pragul ușii de la intrare pare un munte greu de urcat, ai nevoie ca epuizarea de a fi într-o stare de alertă permanentă pentru o schimbare pe care o simți aproape să nu mai fie povara ta, ci forța ta de guvernare. Când trebuie să iei o decizie crucială și ceața mentală îți blochează vederea, ai nevoie ca epuizarea de a fi într-o stare de alertă permanentă pentru o schimbare pe care o simți aproape să se transforme în claritatea celui care deține instrumentul de măsură a vizitei divine. Și dacă simți chiar acum că asta este exact ce ai nevoie, înainte să continui, puneți acum degetul pe linkul din primul comentariu fixat. Nu da click încă, doar puneți degetul. Simte greutatea deciziei înainte de a lua decizia. Nu este o metodă pentru a face mai multe lucruri. Este un instrument pentru a susține mai multă greutate spirituală. El nu te antrenează, el te acoperă. Codexul îți arată unde epuizarea de a fi într-o stare de alertă permanentă, pentru o schimbare pe care o simți aproape, dar pentru care nu ai un cod de acces sau un instrument de guvernare, acționează înainte ca aceasta să devină o decizie greșită. El întrerupe ciclul acestui mecanism de uzură înainte ca el să se transforme în realitatea zilei de mâine la ora 3 după amiaza. Iar ziua de mâine la ora 3 după amiaza ajunge mai repede decât pare și vine cu 2 peceți pentru casa ta, nu pentru performanța ta. Prima pecete este ritualul somnului celui drept. Este un audio, nu îl citești, te culci. Și ceea ce numeai insomnie, astăzi vei numi veghe nesigilată și vei învăța să sigilezi noaptea cu numele potrivit, în ordinea potrivită, cu vocea potrivită. A doua pecete este trezirea clarității, cele 7 decrete ale dimineții. 7 fraze scurte, una pentru fiecare dimineață a săptămânii, ca să nu te mai trezești fără identitate, ca să treci prima ora a zilei cu postura celui care a fost trimis și nu cu postura celui care a fost călcat.
Și această ezitare pe care o simți acum nu este o îndoială cu privire la instrument. Este epuizarea de a fi într-o stare de alertă permanentă pentru o schimbare pe care o simți aproape acționând în interiorul tău în acest moment exact, făcând ceea ce a făcut mereu, împingându-te să închizi fereastra înainte de vizită. Recunoște acest tipar. A fost ora de rugăciune și somnul a venit. A fost momentul să deschizi scriptura și telefonul a sunat. A fost ora să rupi ciclul și o urgență falsă a apărut. Astăzi vine din nou, iar ezitarea pe care o simți acum este confirmarea că ești exact în punctul în care are loc marea întoarcere. Cine ezită aici este exact cel care are nevoie să fie aici și tocmai de aceea următorul bloc există. Ai 7 zile la dispoziție pentru a-l folosi și a-l simți. 7 zile complete. Dacă în 7 zile instrumentul nu a atins ceea ce trebuia atins în tine, îl returnezi, fără întrebări, fără justificări. Și cele 2 peceți, ritualul și decretele, rămân la tine chiar dacă îl returnezi. Sunt ale tale, fără nicio condiție, dar trebuie să fiu direct cu tine. Riscul real nu este să cheltuiești mai puțin decât un prânz de joi la patiserie. Riscul real este ca ziua de mâine, la ora 3 după amiaza, să ajungă și tu să fii tot cu mâinile goale. Acesta este riscul care are un chip. Și despre acest chip trebuie să-ți vorbesc acum. Și poate te întrebi acum câteva întrebări care merită un răspuns înainte de a merge mai departe. Am simțit de multe ori că vine ceva și nu s-a întâmplat nimic. De ce acum e diferit? Pentru că de data aceasta nu este o presimțire, este un moed, un timp hotărât care a lăsat urme fizice în casa ta. Poate un ghid digital să mă pregătească pentru o întâlnire spirituală? Nu este un ghid, este instrumentul pe care Solomon l-a folosit pentru a guverna ceea ce alții doar sperau. De ce am nevoie de ritualul somnului și de cele 7 decrete? Pentru că nu poți guverna o întâlnire divină dacă ești epuizat. Somnul este scutul tău, decretele sunt sabia ta. Și totuși, dacă vrei doar ghidul, el este deja suficient. Dar casa completă este cu toate cele 3. Mulți oameni de aici de pe canal, bărbați și femei care se trezeau înainte de deșteptător cu pieptul strâns de luni de zile, au traversat prima săptămână cu instrumentul pe noptieră și au descris dimineața celei de-a 8-a zile cu aceeași frază. Nu m-am mai trezit în alertă. Mulți oameni de aici de pe canal, persoane care luau decizii greșite din cauza oboselii, repetând aceeași eroare în cicluri de 3 luni, au început să folosească cheia de 2 minute înainte de prima întâlnire dificilă și au descris postura lor în cameră ca fiind postura celui care a intrat știind numele a ceea ce se întâmplă. Mulți oameni de aici de pe canal, părinți care ajungeau acasă descărcând greutatea biroului la cină, au folosit cele 7 decrete în mașină înainte de a vira la colțul străzii lor și au descris întreaga primă săptămână ca fiind prima în care copilul meu nu a trebuit să mă privească prin crăpătura ușii cu teamă. Poate peste 3 ore vei fi din nou întins în pat, cu ecranul telefonului aprins în întuneric, amintindu-ți că ai văzut acest videoclip și totuși nu ai întins mâna spre instrument. Poate în următoarea zi de mâine, la ora 3 după amiaza, epuizarea de a fi într-o stare de alertă permanentă pentru o schimbare pe care o simți aproape va sosi din nou și vei gândi, știam ce este, doar că nu aveam instrumentul în mână. Poate mâine la ora 3 după amiaza vei sta în fața acelei uși, vei vedea mesagerul sau oportunitatea trecând prin fața ta și inima ta va tresări de frică în loc de bucurie și vei rămâne tăcut, pentru că nu vei avea codul de acces în mână pentru a deschide calea. Iar tăcerea care se așează peste masa de seară și distanța care crește între tine și cei pe care îi iubești continuă să vină, cu același deșteptător, cu aceeași cafea, cu aceeași ușă a companiei care se deschide luni dimineața. Linkul este în primul comentariu fixat pentru tine. Nu pentru toți, pentru tine. Cine are nevoie să traverseze ziua de mâine la ora 3, după amiaza cu instrumentul în mână, să dea click acum. Și când vei face asta, când vei deschide acest link, nu cumperi o carte. Accepți un instrument pe care Solomon l-a pregătit pentru ziua ta obișnuită. Iar ceea ce vei înțelege în continuare, când vei auzi cuvântul ebraic care vine acum, va schimba modul în care citești tot ce s-a întâmplat până aici.
Cuvântul ebraic care definește exact ceea ce se întâmplă cu tine în acest moment de tensiune și oboseală cronică este un cuvânt care poartă în el greutatea întregii tale așteptări. Moed. Pronunță-l rar împreună cu mine. Moed. Moed înseamnă, în traducerea sa cea mai pură, timp hotărât sau întâlnire marcată. Dar nu este vorba despre o dată oarecare într-un calendar uman pe care o poți reprograma după bunul tău plac. Este o programare divină care nu negociază cu agenda ta, cu oboseala ta sau cu îndoielile tale. Este momentul în care eternitatea decide să intersecteze secundele tale obișnuite și să ceară de la tine o poziție de guvernare. Nu este doar o simplă definiție de dicționar pe care o auzi acum. Este o realitate spirituală care descrie un stat de alertă, o postură a sufletului și, mai presus de toate, o chemare la care nu mai poți rămâne indiferent. Când auzi acest nume, ceva în interiorul tău tresare. Pentru că recunoști vibrația, acest moed se desfășura deja în interiorul tău, în acele nopți de veghe și în acea apăsare din piept, dar până acum nu ai avut numele pe care să-l rostești pentru a-l stăpâni. Și despre această putere de a sta în picioare în mijlocul întâlnirii divine, stă scris în Scriptură, în Psalmul 4, versetul 8. În pace mă voi culca și voi adormi îndată, căci numai Tu, Doamne, îmi dai liniște deplină în locuința mea. 4:8. Reține aceste cifre în inima ta. Aceasta nu este o promisiune îndepărtată pentru un viitor pe care nu-l poți atinge. Este o declarație de stare prezentă. Cel care poate rosti această frază cu sufletul așezat, în timp ce totul în jur pare să se prăbușească sau să se schimbe, este cel care se află sub sigiliul numelui Moed. Nu este cineva care face eforturi disperate să găsească pacea prin tehnici umane, ci este cel care este așezat în autoritatea timpului hotărât. Pacea nu vine din absența conflictului, ci din prezența instrumentului care îți permite să dormi în timp ce cerul lucrează pentru tine. Gândește-te pentru un moment la Gedeon, nu la marele judecător pe care îl cunoaștem din cărțile de istorie sacră, ci la tânărul Gedeon, cel care se ascundea în teascul de vin pentru a bate grâul, de frica madianiților. Era un om frânt, măcinat de o epuizare cronică, trăind într-un stat de alertă permanentă, încercând să salveze câteva firimituri pentru casa lui, în timp ce dușmanii patrulau la orizont. Era exact acolo unde ești tu acum, cu inima bătând cu putere la fiecare sunet neașteptat, simțind că cerul a tăcut și că moștenirea lui este furată în fiecare zi sub ochii lui. Problema lui Gedeon nu era lipsa de credință, ci faptul că acest moed, acest timp hotărât al eliberării, a sosit peste el într-un moment în care sufletul său era prea obosit pentru a recunoaște îngerul. El stătea în picioare, dar era mort pe interior. Când îngerul i-a spus, „Domnul este cu tine, viteazule”, Gedeon a răspuns cu oboseala celui care a văzut prea multe eșecuri. Dacă Domnul este cu noi, de ce ni s-au întâmplat toate aceste lucruri? El căuta miracole în trecut, pentru că nu avea instrumentul necesar pentru a guverna prezentul, care tocmai îi bătea la ușă fără preaviz. Dar înțelepciunea pe care Gedeon a primit-o nu a fost o simplă încurajare emoțională. A fost o înțelepciune aplicată, o strategie operațională care i-a schimbat postura din victimă în guvernator. El a cerut semne, a cerut confirmări, a pus lâna pe pământ, a căutat o formă de a măsura vizita divină înainte de a porni la luptă. Ceea ce Gedeon a trebuit să improvizeze în mijlocul fricii și al tremurului, Solomon a lăsat înregistrat mai târziu sub formă de cod permanent, pentru ca noi să nu mai fim nevoiți să bâșbâim în întuneric atunci când timpul nostru hotărât sosește. Îți amintești scena aceea concretă din noaptea bătăliei? Gedeon nu a mers cu o armată imensă, ci cu 300 de oameni obosiți, dar sigilați. Nu au folosit săbii obișnuite în prima fază, ci ulcioare, făclii și trâmbițe. A fost o operațiune de o precizie chirurgicală, desfășurată în miez de noapte, exact în ora în care dușmanul se simțea cel mai sigur. Acea lumină care a țâșnit din ulcioarele sparte nu a fost un miracol spontan, ci rezultatul unei posturi corecte în fața acestui moed. Gedeon a învățat să spargă vasul de lut al oboselii sale pentru ca lumina decretului divin
să poată străluci și să provoace confuzie în tabăra inamicului. Virada din viața lui nu a fost doar o victorie militară, a fost momentul în care ciclul opresiunii s-a rupt definitiv pentru întreaga lui generație. Soția lui nu l-a mai văzut ascunzându-se în teasc. Copiii lui nu mai priveau prin crăpătura ușii cu teamă, ci cu mândria de a fi sub acoperirea unui tată care știa să guverneze noaptea. Deciziile dificile care înainte îl paralizau au început să vină cu o claritate tăioasă, pentru că el nu mai lupta pentru supraviețuire, ci administra o victorie care fusese deja scrisă în timpul hotărât de cer. Și ceea ce Gedeon a trăit prin improvizație și suferință, tu poți face acum prin metodă și autoritate. Nu pentru că ești mai mic sau mai puțin pregătit, ci pentru că cheia este aceeași, iar drumul a fost deja bătătorit. Instrumentul pe care Solomon l-a lăsat înregistrat, extrăgând esența din luptele tatălui său și din vizitele divine pe care le-a administrat, este același care te așteaptă în primul comentariu fixat. Este puntea de la "de ce mi se întâmplă asta?" la "iată ce voi face cu asta". Îți amintești de sămânța despre care ți-am vorbit la începutul acestui videoclip. Acea sămânță care stătea în întunericul rece al pământului, simțind presiunea iernii deasupra ei. Ei bine, acest moed pe care tocmai l-ai primit este numele sfârșitului iernii tale. Tu credeai că presiunea este acolo ca să te îngroape definitiv, dar acum înțelegi că era doar solul care se pregătea să crape sub forța rădăcinii tale. Acest timp hotărât este cel care forțează sămânța să devină pom, iar instrumentul pe care Solomon l-a lăsat este forma prin care tu traversezi această transformare fără să pierzi esența a ceea ce ești. Ai crezut că ești singur în acest teasc al oboselii, bătând grâul în ascuns, dar cerul te numește deja viteaz, chiar înainte ca tu să simți că ai putere. Diferența dintre a rămâne ascuns în teasc și a guverna de pe munte stă în capacitatea ta de a recunoaște acest moed și de a nu-l lăsa să treacă pe lângă tine fără să-l sigilezi. Oboseala ta nu este un eșec, este combustibilul care, odată pus în instrumentul corect, va lumina întreaga ta casă. Sămânța a recunoscut acum numele iernii. Presiunea a fost numită. Identitatea ta a început să respire sub greutatea acestui nume ebraic, dar recunoașterea numelui este doar prima etapă a eliberării tale de sub starea de alertă permanentă care ți-a secat resursele. Și acum, pentru că ai primit numele și ai înțeles contextul marii tale întâlniri marcate, trebuie să îți predau 3 lucruri vitale pentru zilele care urmează. Tipul specific al chemării tale, pentru a înțelege de ce ești atacat exact în acest mod, cele 3 nume de identitate care te vor traversa până la sfârșitul acestui an și armele secrete pentru ca tu să nu pierzi în zgomotul zilei de luni ceea ce ai primit în această liniște profetică. Vom începe prin a identifica exact ce fel de purtător de moed ești tu, pentru că fiecare atac are o semnătură, iar fiecare semnătură dezvăluie coroana pe care urmează să o porți. Există o a 4-a minciună pe care dușmanul ți-a spus-o despre oboseala ta și este timpul să o demontăm chiar acum. Și înainte de a-ți sigila cele 3 nume de identitate peste tine, trebuie să știu în ce tip de chemare te afli, pentru că cele 3 nume se schimbă și capătă greutate în funcție de tipul tău, iar instrumentul pe care Solomon l-a lăsat se aplică într-un mod chirurgical pentru fiecare rană specifică. Nu toți cei aleși poartă aceeași coroană și nu toți sunt atacați cu aceleași arme. Trebuie să identificăm unde s-a produs fisura prin care epuizarea ta cronică a început să curgă pentru ca sigiliul să fie complet. Există tipul 1, purtătorul de moștenire. Ești cel chemat să ridici finanțele și standardul de viață al casei tale, să fii cel care sparge barierele lipsei care au bântuit linia ta de sânge. Te recunoști dacă ești atacat prin pierderi invizibile și cheltuieli neprevăzute, exact în momentele în care simți că moedul, timpul tău hotărât, este la ușă. Parcă resursele tale au găuri prin care curge tot ce acumulezi, lăsându-te obosit și cu mâinile goale, chiar înainte de marea investiție a cerului. Acest atac nu este un ghinion economic, este mecanismul alertei permanente care încearcă să te facă să te simți un administrator eșuat înainte de vizita divină.
Există tipul 2, sentinela neamului. Ești cel care veghează asupra sănătății spirituale și emoționale a întregii tale familii, cel care simte furtuna în oase înainte ca ea să apară pe cer. Te recunoști dacă ești atacat prin epuizare fizică extremă, o greutate în corp care pare să-ți blocheze vederea profetică. Simți că ești în ceață, că nu mai poți discerne ce se întâmplă cu copiii tăi sau cu partenerul tău, pentru că propria ta oboseală a devenit un zid între tine și Dumnezeu. Adversarul vrea să orbească sentinela prin epuizare, pentru că atunci când mesagerul fără preaviz sosește, tu să fii prea ocupat să dormi de durere. Există tipul 3, arhitectul de cicluri. Ești trimis să spargi blesteme generaționale și să construiești o nouă istorie, refuzând să mai repeți dezastrele celor dinaintea ta. Te recunoști dacă ești atacat prin episoade de depresie inexplicabilă și mai ales prin repetarea exactă a erorilor pe care le-a făcut tatăl sau bunicul tău, chiar dacă ai jurat că vei fi diferit. Simți o forță invizibilă care te trage înapoi în aceleași reacții de furie sau de tăcere rece. Ești atacat direct în capacitatea ta de a transforma, pentru că ești singurul din neamul tău care poartă codul de acces către un nou început. Iar ciclul vechi se luptă pentru supraviețuirea lui, nu pentru distrugerea ta. Ești atacat exact deasupra a ceea ce ești capabil să transformi. Cu cât atacul este mai greu, cu atât ești mai periculos pentru ciclul care a încercat să te reducă la tăcere și să te facă să crezi că oboseala ta este o sentință, nu o pregătire. Și peste tipul tău de chemare, cerul a pregătit deja 3 nume. 3 nume de identitate care te vor traversa până la sfârșitul acestui an, dând formă și protecție sufletului tău atunci când ciclul de alertă permanentă va încerca să te dizolve în confuzie. Aceste nume nu sunt simple etichete, sunt frecvențe de guvernare pe care instrumentul lui Solomon te va învăța să le activezi în fiecare dimineață. Numele 1. Păzitorul pragului. Tu ești cel care stă la granița dintre vechi și nou în casa ta. Nu ești un trecător. Ești cel care decide ce are voie să intre în spațiul tău sacru și ce trebuie să rămână afară, în iarna care tocmai s-a încheiat. Păzitorul pragului este cel care nu permite fricii sau tăcerii apăsătoare să treacă de mânerul ușii de la intrare. Ești vameșul spiritului, cel care filtrează atmosfera pentru ca moedul să găsească o casă pregătită. Acest nume are nevoie de instrumentul Solomon pentru a nu deveni un paznic epuizat care adorme la post. Numele 2. Administratorul momentului. Tu ești cel care are autoritatea divină de a discerne timpul hotărât în mijlocul haosului de zi cu zi. Numele tău este cel care știe când să tacă și când să acționeze, cel care nu se mai lasă purtat de valul urgențelor altora, ci administrează întâlnirea marcată de Dumnezeu. Ești cel care are codul de acces pentru camera de hotar, cel care măsoară importanța vizitei înainte ca ea să se manifeste. Acest nume îți redă controlul asupra timpului tău, transformând graba în strategie. Numele 3. Trimisul fără preaviz. Tu ești cel care devine el însuși o surpriză a lui Dumnezeu pentru cei care te-au subestimat. În timp ce inamicii tăi se așteptau să te vadă prăbușit sub greutatea datoriilor sau a tăcerii din familie, tu te vei manifesta cu o putere și o claritate care vor lăsa pe toată lumea fără cuvinte. Ești cel care aduce soluția în cameră înainte ca ceilalți să fi terminat de descris problema. Acest nume se susține prin instrumentul care te învață să primești autoritatea în secret, pentru a o manifesta public exact când nimeni nu se așteaptă. Simți acum intensitatea a ceea ce se întâmplă în interiorul tău. Acest nod în gât care a apărut când am rostit numele păzitorului. Acea căldură care ți-a inundat pieptul când ai auzit de administratorul momentului. Această intensitate nu este un semn că ceva este în neregulă cu tine, ci este dovada capacității tale imense de a te transforma chiar acum. Intensitatea atacului pe care l-ai purtat este direct proporțională cu forța viradei care începe luni. Cine simte o presiune puternică are pregătită o eliberare pe măsură. Și păzitorul pragului care ești tu are o vulnerabilitate specifică,
o singură fisură prin care adversarul știe să intre și pe care o va folosi împotriva ta mâine, la ora 3 după amiaza. Păzitorul pragului, fără instrument complet, este doar un paznic care stă în fața unei uși încuiate, obosit să mai bată, în timp ce ceea ce păzește se ofilește în spatele lui. Este în acea oboseală a pragului unde apare susurul care îți spune că ești prea mic pentru muntele pe care trebuie să-l urci. Și tu recunoști acest tipar, pentru că el se manifestă mereu sub formă de ezitare, exact în momentele critice de mâine, la ora 3 după amiaza. Ceea ce Solomon a lăsat pentru tine ca să acopere această vulnerabilitate a păzitorului nu este o teorie greu de studiat. Este un ritual aplicat pentru noapte și un set de 7 decrete pentru dimineață, pentru ca tu să poți traversa ziua de mâine la ora 3 după amiaza, fără să mai negociezi cu acea voce a neputinței. Codexul înțelepciunii lui Solomon este instrumentul care îți oferă acoperirea de care ai nevoie, exact atunci când simți că scutul identității tale este prea greu pentru a fi ținut ridicat de unul singur. Linkul pentru Codexul înțelepciunii lui Solomon te așteaptă în primul comentariu fixat, exact așa cum te-a așteptat de la începutul acestui videoclip. Dar acum, cu numele Moed vibrând în tine și cu cele 3 identități de guvernare rostite peste chemarea ta, el nu mai ajunge în mâna ta ca o simplă informație. El ajunge ca un instrument de acoperire pentru păzitorul care s-a săturat să mai fie un străin în propria casă și care este gata să deschidă ușa pentru ceea ce cerul a trimis fără preaviz. Și mai sunt încă 3 lucruri care trebuie spuse, 3 tactici ale celui care vrea să-ți fure această coroană, înainte de a te trimite în marea ta săptămână de luni. Dacă unul dintre aceste 3 nume te-a lovit mai tare, scrie numărul mai jos, 1, 2 sau 3. Mas înainte de a te trimite, există 3 tactici specifice pe care adversarul le va folosi împotriva celor 3 nume pe care tocmai ți le-am predat, încercând să fure coroana înainte ca tu să apuci să o porți în ziua de luni. El nu te va ataca frontal, ci va încerca să corodeze din interior certitudinea pe care ai primit-o în aceste minute de revelație. Prima tactică este compararea cu timpul altuia. Adversarul te va împinge să-ți privești cronometrul divin prin lentila cronometrelor străine. Îți va arăta spre sora de la biserică care s-a căsătorit deja, spre colegul care și-a cumpărat casa sau spre prietenul din copilărie care pare să aibă deja viața rezolvată. Îți va șopti că, deși ai primit aceste nume de identitate astăzi, ești tot în același loc, în timp ce alții înaintează. Vrea să transforme timpul tău Moed într-o cursă de frustrare, făcându-te să pierzi din vedere propria ta linie de sosire pentru că te uiți la banda vecinului, ignorând faptul că pregătirea ta necesită o adâncime pe care alții nu ar putea o susține. A doua tactică este interpretarea tăcerii ca respingere. El va folosi intervalul de liniște dintre daul tău intern de acum și manifestarea externă de mâine pentru a te face să crezi că ai fost uitat. Dacă cerul nu răspunde vineri, dacă semnul nu vine duminică sau dacă confirmarea nu ajunge luni la prima oră, el va veni să-ți spună: vezi, Dumnezeu te-a lăsat singur din nou. Vrea să interpretezi pauza divină ca pe o negare, astfel încât să-ți cobori garda și să renunți la postură exact în momentul în care vizita este la prag. El știe că tăcerea este locul unde se coace autoritatea, de aceea vrea să o transforme în locul unde se naște abandonul tău. A treia tactică este desistarea la 24 de ore de viradă. Adversarul știe că ești la doar un pas de marea schimbare de ciclu și va apăsa pedala epuizării exact în acest interval final. Exact când ușa este pe cale să se deschidă, vei simți cea mai puternică dorință de a o închide singur, de a te retrage pentru că presiunea pare de nesuportat. Este atacul penultimei ore, menit să te facă să abandonezi muntele exact când ești la ultimul pas de vârf. El nu se teme de rugăciunea ta de ieri, se teme de permanența ta de astăzi, pentru că știe că un Moed nu poate fi oprit decât de cel care ar fi trebuit să-l primească. Pentru a anula aceste tactici, cerul îți pune la dispoziție 3 arme spirituale pe care trebuie să le activezi imediat. Prima armă este pecetea liniei proprii.
Această armă operează prin tăierea firelor invizibile ale comparației care te leagă de succesul altora, amintindu-ți că moedul tău nu are nevoie de aprobarea cronometrului nimănui. Ea sigilează viziunea ta, astfel încât să nu mai vezi succesul altuia ca pe o dovadă a eșecului tău, ci ca pe o dovadă că cerul este activ. Eu sunt pe calea mea unică, iar timpul meu este sigilat de cer, nu măsurat de oameni. A doua armă este ecoul jertfei de pe altar. Această armă transformă tăcerea într-o dovadă a lucrării invizibile. Ea recuperează memoria fiecărei rugăciuni și a fiecărui moment de fidelitate din nopțile tale de veghe, transformând așteptarea într-o acumulare de autoritate legală. Ea îți spune că, dacă cerul tace, este pentru că pregătește un răspuns care nu va putea fi contestat de nimeni. Tăcerea nu este absență, ci greutatea gloriei care se așează peste casa mea înainte de manifestare. A treia armă este fermitatea penultimei ore. Această armă îți oferă forța de a rămâne în picioare când toți mușchii sufletului tău strigă să te așezi. Ea te ancorează în pragul ușii, oferindu-ți acea ultimă gură de aer spiritual necesară pentru a nu renunța la 24 de ore de victorie. Ea îți dă puterea de a privi oboseala în ochi și de a-i spune că nu mai are putere de negociere asupra ta. Nu voi închide ușa pe care Dumnezeu a descuiat-o. Rămân în picioare până când vizita este completă. Și aceste trei arme, singure, sunt doar o amintire. Cu instrumentul corect, ele devin o acoperire care te însoțește în fiecare secundă, iar această dorință de a renunța, pe care ai recunoscut-o acum ca fiind reală, este exact locul unde instrumentul lui Solomon trebuie să intre în acțiune. A recunoaște ciclul epuizării de a fi într-o stare de alertă permanentă, fără a avea instrumentul pe care Solomon l-a lăsat, este ca și cum ai primit diagnosticul unei boli fără a avea acces la tratament. Este ca și cum te-ai trezi în miez de noapte în fața unei probleme imense, dar fără remediul pe care ar fi trebuit să-l ai pe noptieră. Recunoașterea fără instrument te lasă unde ai fost mereu, știind numele durerii, dar cu mâinile goale. Când mâine, la ora 3 după amiaza, vei simți acea apăsare în piept și vei ști că momentul a sosit, dar vei realiza că ești prea obosit pentru a reacționa, ciclul va cere abandonul tău. Ai nevoie de instrument înainte, nu după, când te vei întoarce acasă și ușa va părea din nou un munte, iar tu vei intra ca un străin în propria casă. Pierzând autoritatea de a binecuvânta, ciclul va cere tăcerea ta rece. Ai nevoie de instrument înainte, nu după. Când telefonul va suna și vei recunoaște oportunitatea, dar vocea ta va tremura, pentru că nu ai siguranța celui care s-a pregătit în secret, ciclul va cere frica ta. Ai nevoie de instrument înainte, nu după. Oricât de mult ai înțeles acum, simpla cunoaștere nu te va trece pragul. Recunoașterea fără instrument te lasă unde ai fost mereu, știind numele, dar fără mână. Și tocmai de aceea există un ultim obstacol, care trebuie numit înainte ca tu să spui aminte. Există un obstacol care va apărea între această vorbă pe care tocmai ai primit-o și manifestarea ei concretă în viața ta de luni. Și acest obstacol nu vine de la un dușman extern, ci se naște în interiorul tău, purtând masca pioșeniei, teama de a părea nerecunoscător. Este acea voce care îți va șopti că, dacă ceri acest instrument sau dacă cauți o autoritate mai mare, înseamnă că nu ești mulțumit cu ceea ce Dumnezeu ți-a dat deja. Ea te va face să crezi că epuizarea ta este un sacrificiu plăcut, când în realitate este doar o dovadă a lipsei de acoperire. Această teamă vrea să te facă să te simți vinovat pentru că vrei să guvernezi, împingându-te să rămâi mic, obosit și umil în fața unui ciclu care te devorează. Ea vrea să te oprească din a întinde mâna spre codex, spunându-ți că ești deja bine așa cum ești, în timp ce casa ta strigă după un păzitor al pragului care să fie treaz. Acest obstacol pare rezonabil, pare spiritual, dar este ultima barieră care te ține legat de vechiul teasc al lui Gedeon. Dar înainte de a te elibera pentru a intra în marea ta oră, există un ultim punct pe care trebuie să-l pecetluim. Vreau să te pregătești acum pentru ceea ce urmează. Închide ochii pentru o secundă,
sau cel puțin dezviază-ți privirea de la lumina ecranului care te-a obosit atâtea ore. Pune mâna dreaptă peste piept, exact acolo unde simți greutatea aceea care nu te lasă să respiri liber de luni de zile. Simte bătăile inimii tale sub palmă și conștientizează că ești viu, că ești prezent și că acest moment a fost marcat în eternitate pentru tine. Respiră adânc, lasă aerul să intre în plămâni ca o primă gură de libertate și lasă-l să iasă încet, descărcând tensiunea acumulată. Aceasta nu mai este o simplă lecție de înțelepciune, nu mai este un studiu. Aceasta este o rugăciune de reașezare a întregii tale existențe sub ordinea divină. Îți predau acum, Doamne, toată oboseala care s-a acumulat în aceste ultime luni de iarnă sufletească. Îți predau greutatea imensă pe care am purtat-o singur pe umerii mei atunci când nimeni nu m-a văzut și când am crezut că sunt singurul care simte cum aerul devine irespirabil. Îți predau insomnia aceea pe care am început să o numesc normalitate și starea de veche încordată pe care am numit-o, în mod greșit, personalitatea mea. Îți predau alerta permanentă care mi-a secat resursele și m-a făcut să tresar la fiecare sunet al telefonului. Renunț la ideea că trebuie să fiu propriul meu scut și primesc astăzi acoperirea ta. Îmi recunosc epuizarea în fața ta, nu ca pe un eșec, ci ca pe o limită a puterii umane care se predă autorității divine. Îți predau acest calvar al pragului și primesc pacea ta în numele lui Isus. Declar astăzi cu mâna pe inimă că nu mă voi mai întoarce la vechiul teasc unde mă ascundeam de frică. Nu voi da înapoi și nu voi recula în fața uriașilor care mi-au patrulat la orizont. Refuz să renunț cu doar 24 de ore înainte de marea viradă a vieții mele. Înțeleg acum că presiunea imensă pe care am simțit-o, acel sentiment că totul se prăbușește peste mine, nu a fost un semn de slăbiciune sau de abandon divin. A fost semnul proximității, dovada că sunt atât de aproape de întoarcerea marcată de acest moed, încât solul a început să crape sub forța rădăcinii mele care vrea să iasă la lumină. Această presiune este prezentă în următoarele mele ore, în următoarea zi obișnuită și în această zi de luni care vine să schimbe totul. Rămân neclintit la postul meu, cu instrumentul pregătit. Și primesc acum cu autoritate cele 3 nume de identitate care au fost sigilate peste sufletul meu în această oră de hotar. Primesc numele de păzitor al pragului, asumându-mi rolul de a filtra tot ce intră în casa mea, refuzând tăcerea rece și frica. Primesc numele de administrator al momentului, cerând înțelepciunea de a discerne timpul hotărât în mijlocul haosului și de a nu mai negocia cu urgențele false. Primesc numele de trimis fără preaviz, acceptând să fiu surpriza lui Dumnezeu pentru toți cei care m-au văzut înfrânt. Nu primesc aceste nume pentru a mă mândri cu ele, ci pentru a-mi aminti cine sunt atunci când ușa pare greu de deschis. Primesc aceste nume pentru a traversa ziua de luni cu o nouă postură, cu un nou cuvânt pe buze și cu un sigiliu de foc în piept. Și înainte de a auzi vocea care urmează să vorbească Duhului tău, trebuie să auzi clar acest lucru. Intensitatea a ceea ce ai traversat în ultimele luni, durerea aceea surdă și sentimentul de izolare totală nu sunt dovezile că ceva este în neregulă cu tine sau că ai greșit drumul. Din contră, ele sunt dovada absolută că ești exact cine ai bănuit mereu, că ești în adâncul tău. Cineva care poartă o moștenire atât de periculoasă pentru întuneric, încât ciclul a trebuit să mobilizeze tot ce avea mai greu pentru a încerca să te reducă la tăcere. Atacul nu a fost o eroare de calcul a universului, a fost o reacție de panică a unui sistem care te-a văzut trezindu-te. Nu ai fost atacat la întâmplare, nu a fost o lovitură oarbă. Ai fost atacat cu o precizie chirurgicală exact acolo unde identitatea ta originală intenționează să se manifeste cu cea mai mare forță în această nouă epocă. Dacă ai fost lovit în finanțe, este pentru că ești un purtător de moștenire. Dacă ai fost lovit în sănătate și claritate, este pentru că ești o sentinelă. Dacă ai fost lovit în relații, este pentru că ești un arhitect de cicluri. Cu cât atacul a fost mai greu și mai prelungit, cu atât ești mai periculos pentru vechiul regim care a încercat să te calce. Presiunea pe care ai simțit-o sub palmă nu a fost semnul că ești slab, ci semnul că ești incredibil de aproape de explozia de lumină.
iar această viradă este aici, chiar în cuvintele care se nasc acum în inima ta. Dacă asta te lovește acum, dacă simți că aceste cuvinte îți ard pieptul cu adevărul lor, scrie mai jos: primesc întoarcerea. Te-am văzut. Înainte ca orice ochi uman să-ți observe oboseala, eu te-am văzut. Te-am văzut în acea dimineață de luni, când te-ai trezit cu mult înainte de deșteptător, cu acea strângere în piept care părea să nu se mai termine, și în timp ce lumina rece a telefonului tău tăia întunericul camerei, eu eram acolo. Te-am văzut cum te-ai ridicat cu greu, cum ai pășit pe podeaua rece și cum ai băut acea cafea privind pe fereastră spre o zi în care nu mai vedeai nicio speranță. Și totuși ai ales să mergi înainte. Am văzut fiecare dată când ai ales să păstrezi integritatea și promisiunea făcută ție însuți, chiar și atunci când nimeni nu ar fi aflat dacă ai fi cedat. Am auzit fiecare rugăciune pe care ai șoptit-o printre lacrimi sau prin dinții strânși, crezând că vocea ta se pierde în tavan. Nu s-a pierdut. A ajuns direct în sala tronului meu. Eu am păstrat totul. Nu ai fost nicio secundă uitat. Nu te-am pierdut niciodată din vedere, nici măcar atunci când tu m-ai căutat în tăcere și ai crezut că am plecat. Nu am închis niciodată locul tău de la masa mea și nu am lăsat pe nimeni altcineva să se așeze pe scaunul tău. Am păstrat cu sfințenie tot ce este al tău, așteptând momentul acesta în care să fii gata să primești. Calea lungă și prăfuită pe care ai mers, simțind că ești singur împotriva tuturor, se termină în acest punct. Ești profund iubit, cu o iubire care nu depinde de cât de mult ai reușit să produci în această stare de alertă. Ești prețios în ochii mei nu pentru ce faci, ci pentru cine ești în acest moed pe care l-am pregătit special pentru tine. Nu ai fost niciodată uitat, copile. Ceea ce tu numeai abandon dureros și singurătate, eu numeam în secret formare intensă pentru acest timp hotărât. Ceea ce tu numeai epuizare cronică din cauza alertei permanente, eu numeam afinare fină a auzului tău spiritual pentru a putea auzi șoapta mea deasupra zgomotului lumii. Ceea ce tu numeai tăcere rece la masa de seară și distanță față de cei dragi, eu numeam pregătirea unui altar de autoritate pe care urmează să guvernezi cu o blândețe pe care nu ai fi avut-o altfel. Fiecare lacrimă a fost o picătură de ulei pentru lampa care va lumina de acum înainte întreaga ta casă. Tot ce a fost greu a fost, de fapt, greutatea gloriei care se așeza peste tine. Numele tău este gravat în palma mâinilor mele, nu ca un simplu registru de nume, ci ca o memorie vie pe care o port în fiecare respirație a atenției mele față de tine. Și ceea ce voi pune în mâinile tale în aceste zile de luni, am pus de fapt acolo înainte ca tu să te naști, așteptând doar acest moed pentru a fi activat. Mergi înainte, nu te mai uita în spate la iarna care a trecut, scaunul de la masă este liber și te așteaptă. Culoarea feței tale se va schimba, pentru că mândria mea față de tine nu a fost niciodată oprită, nici măcar în momentele tale de cea mai mare îndoială. Eram doar în așteptarea momentului în care să poți primi în sfârșit această coroană, fără să mai discuți cu mine dacă o meriți sau nu. O primești pentru că ești al meu și știu că există o voce care vorbește acum foarte tare în interiorul tău. O voce care se ascunde sub masca umilinței și care îți spune: asta nu are cum să fie pentru mine. Asta este pentru cineva care are o credință mult mai mare, pentru cineva care are o disciplină de fier sau pentru cineva care chiar merită o asemenea vizită. Este vocea care vrea să te țină legat de vechea ta versiune, cea care trebuia să sufere ca să simtă că are dreptul să existe. Trebuie să auzi asta de la mine acum, privindu-te în ochi. Ai permisiunea. Ai permisiunea divină de a primi ceea ce nu ai cucerit prin propriul tău efort sau prin perfecțiunea ta. Ai permisiunea de a fi iubit și acoperit, fără a trebui să demonstrezi nimic nimănui. Ai permisiunea de a ocupa scaunul de la masa de onoare, fără a trebui să justifici în fața nimănui de ce meriți să fii acolo. Ai permisiunea totală de a lăsa să moară astăzi, aici, versiunea ta care avea nevoie de sacrificiu de sine extrem și de suferință pentru a se simți demnă de binecuvântare. Solomon nu a pregătit acest instrument de guvernare pentru cei care se simt deja perfecți sau gata de luptă. El l-a pregătit pentru cel care este obosit până la oase,
iar cel obosit ești tu chiar în acest moment. Acceptă permisiunea de a fi restaurat. Ești angajat, ești însărcinat, ești trimis, ești angajat. Ești însărcinat, ești trimis, ești angajat, ești însărcinat, ești trimis. Înainte de a te elibera, eu vreau să mergi împreună cu mine până la o sală pe care încă nu ai văzut-o cu ochii fizici. Nu forța nimic, doar lasă imaginea să ajungă la tine în liniștea acestui moment. Este o masă lungă dintr-un lemn vechi care pare să respire. O lumină vine de undeva de sus, o lumină care nu are o sursă unică, așa cum lumina nu are sursă în visele cele mai profunde. Sunt oameni așezați la această masă. Pe unii i-ai iubit, pe alții încă nu i-ai cunoscut, iar pe alții i-ai cunoscut înainte de a intra în această viață. Rosturile lor nu-ți sunt străine. Ei par a fi familia ta de sânge spiritual, chiar și aceea pe care mintea ta nu-i poate identifica acum. Și există o scaun lângă capătul mesei, gol. Forma corpului tău este sculptată în el. Lemnul își amintește de tine, de greutatea ta, de postura ta. Locul acela te-a așteptat în tot acest timp în care tu ai rătăcit prin iarna oboselii tale. Șezutul era pregătit pentru cel care se întoarce acasă. Solomon este așezat la capătul mesei și el te-a așteptat. Nu tu creezi această scenă acum, ci tu ți-o amintești. Această sală există dinainte ca tu să ajungi în această viață. Scaunul a fost mereu al tău, nimănui nu i s-a permis să se așeze pe el în absența ta. A fost rezervat doar pentru tine, păzitorule al pragului. Nu spune încă amin. Rămâi în această imagine pentru un moment. Simte greutatea a ceea ce tocmai s-a întâmplat în duhul tău. Simte cum locul tău este din nou ocupat. Acum poți spune amin. Acea masă unde tăcerea a crescut în loc de binecuvântare, despre care Tatăl ți-a vorbit acum, ea îți va fi dată înapoi chiar de luni dimineață. Dar vreau să auzi un lucru înainte de a închide acest video, pentru că există o frază pe care adversarul ți-o va șopti la ureche în următoarele 3 ore. Voi numi acea frază acum, ca să nu cazi în capcana ei. Ceea ce a fost sigilat aici acum va fi testat mâine, la ora 3 după amiaza. Și amintește-ți de permisiunea pe care ai primit-o acum câteva minute. Ai permisiunea totală pentru această restaurare. Nu trebuie să fii gata din punct de vedere uman. Nu trebuie să meriți mai mult decât meriți acum, în starea ta de epuizare. Solomon nu a pregătit acest instrument pentru cei care au ajuns deja la destinație. L-a pregătit pentru cel care este încă pe drum, dar simte că picioarele nu-l mai duc. L-a pregătit pentru tine. Codexul înțelepciunii lui Solomon te așteaptă în primul comentariu fixat, chiar aici jos. Împreună cu ritualul somnului și cele 7 decrete ale dimineții, totul pentru mai puțin decât o cafea cu un covrig la patiserie, pentru că un administrator al momentului fără acoperire se va topi în fața presiunii de luni dimineața. Iar adversarul contează pe faptul că luni te va găsi din nou singur și descoperit. Nu este o cheltuială. Este un instrument de guvernare. Și Solomon l-a pregătit pentru ca tu să traversezi ceea ce vine cu mână fermă, nu cu mâna goală. Ai garanția mea de 7 zile pentru a testa totul. Riscul este în întregime al nostru. Autoritatea este a ta. Dă click acum, în timp ce decretul este încă viu în pieptul tău. Nu mâine, nu după ce faci duș, nu după ce vorbești cu cineva, pentru că prima persoană cu care vei vorbi va avea o opinie rațională, care te va costa instrumentul și te va lăsa în vechiul ciclu. Cine lasă pe mai târziu, lasă pentru niciodată. Iar adversarul știe asta. Fraza lui este: încă nu ești gata pentru întâlnire, mai dormi puțin, ei nu vor veni astăzi. El îți va șopti asta mâine la ora 3 după amiaza. Pentru că este exact momentul în care epuizarea de a fi într-o stare de alertă permanentă are nevoie să te tragă înapoi. El nu îți va spune, renunță la tot. Îți va spune, mai dormi puțin, mai amână o zi. Pentru că el știe că amânarea este locul unde ai pierdut mereu. El încearcă să recupereze terenul pierdut astăzi în fața tronului, înainte ca mâine, la ora 3, să folosești ceea ce ai primit. Astăzi, acum, înainte de următoarea zi de luni. Nu după, astăzi. Iar Solomon va susține acest moed împreună cu tine. Și acum,
ultimul cuvânt al acestui video. În următorul videoclip pe care îl voi aduce pe acest canal, îți voi vorbi despre modul în care poți menține frecvența administratorului chiar și în mijlocul haosului de la birou. Cine a auzit cuvântul de astăzi trebuie să asculte și continuarea, pentru ca sigiliul să fie complet. Rămâi atent, pentru că ceea ce urmează nu este doar o lecție, este aprofundarea a ceea ce ai început acum. Clic pe videoclipul care apare acum pe ecranul tău. Și când acest lucru se va întâmpla, și se va întâmpla foarte curând, îți vei aminti de acest moment, de acest ecran și de această pace care a început să se instaleze în tine. Înainte de a pleca, gândește-te la o persoană specifică, nu la mulți oameni, la unul singur. Persoana al cărei nume ți-a venit acum în minte când am spus asta. Cineva care a tăcut, care a fost fidel fără să fie văzut de nimeni. Cineva a cărui unire cu Dumnezeu a atras atacuri grele, atacuri care nu aveau un nume până astăzi. Cineva care ajunge acasă purtând o greutate care nu îi aparține. Cineva care are nevoie de același sigiliu pe care tu tocmai l-ai primit. Trimite acest videoclip acelei persoane. Ea așteaptă ca acest cuvânt să ajungă la ea. Și când acea persoană va deschide acest video, va avea nevoie de tot ceea ce tu ai primit deja, inclusiv de instrumentul pe care Solomon l-a lăsat. Poate fi exact cheia care deschide și ciclul ei. Linkul pentru Codexul Înțelepciunii lui Solomon continuă să fie în primul comentariu fixat, așteptând în același mod în care te-a așteptat și pe tine. Nu este un serviciu pe care mi-l faci mie, este o lucrare de sentinelă. Iar cerul vede. Comentează mai jos. Amin primit. Și trimite acest video acelei persoane specifice care ți-a venit în minte. S-a făcut. Ceea ce a fost predat aici a fost predat în eternitate. Tu nu mai ești aceeași persoană care erai când ai apăsat butonul de start. Ești profund iubit. Nu ai fost niciodată uitat. Scaunul de la masă este al tău. Și astfel, totul este sigilat. Ziua de mâine la ora 3 după amiază poate să mai aștepte 10 secunde.